Pe site-ul someșanul.ro poți citi ultimele informații din 4 județe: Cluj, Maramureș, Sălaj și Bistrița Năsăud. Fiecare an. Domnule primar, ce ați pregătit pentru Dejeni cu ocazia sărbătorilor de iarnă? Ca în fiecare an, de 1 decembrie, odată cu sărbătoarea națională, am pregătit, după această manifestare patriotică, să avem un foc de artificii și, în același timp, după ce o să avem focul de artificii, o să aprindem bradul de Crăciun și tot ce înseamnă iluminat ornamental în municipiul Dej. Dacă vreți, față de anii trecuți, avem suplimentar o zonă din fața Carrefourului unde vom amenaja un brad special, nu de înălțime mare de 5 metri, cu iluminat ornamental și la intrare în oraș, în zona OMV, mall-ul, cele două benzinării. Și suplimentar traversări pe zona Strada Unirii, Ecaterina Teodoroiu, în zona Gării. Deci venim an de an cu ceva suplimentar pentru a înfrumuseța orașul de sărbătorile de iarnă. Și dorim, imediat după 1 decembrie, undeva până 10-12 decembrie, să inaugurăm patinoarul înainte de Crăciun. Nu a fost ușor pentru că am forțat not atât cât s-a putut să găsim finanțarea. Finanțarea am primit-o de la județ, aproape 80%, și doresc să schimb și locația. Nu stau liniștit în momentul când văd că o parte dintre cetățenii municipiului, deci deținătorii de mașini, mi-au spus că blochez prea mult zona centrală dacă o să-l amplasez din nou aproape de bradul de sărbători. Sigur că este cea mai frumoasă locație, cea mai bună locație, cea mai aproape de zona centrală. Am încercat 3-4 variante și am rămas la varianta finală, în parculețul mic, între Biserica Reformată și statuia celor 3 corifei. Acum se lucrează la tot ce înseamnă demolarea umului respectiv și a construcției care s-a făcut în urmă cu 20 de ani, spun eu, o construcție neprofesionistă. Am vorbit cu arhitecții, avem și avizul monumentelor, o pot demola, am autorizație de demolare, am început astăzi, puteți și filma să vedeți că se demolează cele construcții și doresc în maxim o săptămână să finalizez această lucrare și să amplasăm patinoară în zona respectivă, un patinor necesar pentru că anul trecut am făcut pentru prima dată un patinoar artificial la Dej. Cerințele sunt foarte mari în acest an și voi dori la anul nu să închiriez, să cumpăr un patinoar, să rămână definitiv a Dejului. Cam ce suprafață va avea patinoarul? O suprafață identică cu cea de anul trecut, un patinoar în jur de 500 de metri pătrați. Și la ce sumă se ridică această investiție? La fel ca și anul trecut, în jur de 90.000 de lei, iar la anul vrem să cumpărăm un patinoar artificial, costă în jur de 100.000 de euro, aproximativ 4 miliarde, dar am certitudinea că voi primi aproape 80% de la Consiliul Județean și diferența numai din bugetul local. Dacă ai patinoarul tău, nu mai depinzi de absolut nimeni, poți să-l amplasezi toamna târziu, acum, de 1 decembrie, dacă era patinoarul nostru, cu siguranță era amplasat acum. Dar în acest an nu mai facem această trecere și dacă suntem sănătoși, la anul să avem patinoarul nostru. Pe site-ul someșanul.ro poți citi ultimele informații din 4 județe: Cluj, Maramureș, Sălaj și Bistrița Năsăud.